Așa. Hai că a început abia abuzul de azi. În sfârșit a început. Că am așteptat o țară după el. Să mă credeți. Cine o fulgur? Nu iau nici la index, nu mă interesează mult. O să prind. Eu cu gama nuța. Mamă, ce fain e. Dă. Hai să dăm. Nu s-a bun. Acum, adică merg. Ce fain arată. Ce fain adică refuz. N-am nevoie. Așa. Eu stau aici să furcă. Să iau și de furcă. Să am loc. Ioi, așa. Ar fi șanse să pice stroperi. Adică, da, șanse extreme. Lăstăias. Dă-l-o, că mă capă. Coci aici. Da. Cream că am full o singură. Ding. Gata. Am loc în bază. Dar ce fain e? Cocofanto elefanto. În formă? Da, încă... Așa. Dacă în for. Adică, cred că mult. Așa. Bun. Gata. Pun aici telefonul. Așa. Merg repede. Avem loc 1, 7, 9 locuri. Tot eu. Mă spre puțin. Ce? Opa, tralalita, tralala. Așa. Dacă ar putea ce să dă aici, ar putea da ce mai pe. Asta de-aia nu stau.
baza lui Sam. Și când se pune altă bază să am trebuit așa să spun. Adică tot ce s-a întâmplat e pur și să tot ce plăteam. Lucky Dip. Mai bine decât tine. Nu, nici mi-a plecat. Hai să plimbăm. Hai să plimbăm. Mamă, nu mere. Uita, gata. DJ Panda. Ce am noroc. DJ Panda. DJ Panda. Nu. La asta. Doamne ajută. Da, ia 3 duri. DJ Panda. Am să... Păi ia-l, că-i jos. DJ Panda. Tralalelo tralala. Așa. Văd. Ciolalalo, ciolalala. DJ Panda. Activă semne. DJ Panda. DJ Panda. Așa. Mic. DJ Panda. Revenim după ce plimbam. Și atâtea milioane l-am făcut, din păcate. Ce am luat chiar? Uitați, de atâta. Și cam atât. Și revenim după Bine Blues. Și după ce deschidem. Și adică o să filmez când o să deschidem la blocul acesta. Dacă într-un final să dă și bazele astea. Păi, nu ne prea poți de confuz. Nu pot să mă prind. Oare de ce se numește baza? Cicleta Irina, bicicleta Irina. Girafa Celeste. Hai că s-a putat. Dacă deschidem la final. Că pregătești și la blocurile. Și revenim. Gata. Să spună baza lui Sam. Unde? Uite. Nimic. Nimica. Hai să deschidem la blocurile care ne-am luat acum. Dacă blocurile așa o să fie pentru alt videoclip. Nu pot să zic ce mai bun. E bun, o să fac la și vă las.